Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip alături de Skrillex, Tsunami Bomb pe YouTube. Vom bate dragonul roșu. Degeaba văd că nu filmez, ai răbdare, stai, stop. De ce să opresc? Nu opresc. Să vedem, sunt curios să vedem ce drop are dragonul roșu. E prima dată când bat dragonul roșu pe acest meeting. Ce are mă ăsta? Stai mă, că eu acum trebuie să pornesc programul de filmare, stai. Și ce-mi zici mie că pornești? Gata, stai să fac și eu intro. Salutare și astăzi batem dragonul roșu, sunt alături de Alin Gamer în conferință. Bă, Alin plictisitor pe YouTube. Nu știu de ce dă el așa și eu nu pot să fug, să plec. Așa, în sfârșit. Stai mă că nu te dă lângă cer, nu te dă lângă cer că îl dai gol. Deci batem dragonul. Ia uite ce repede îl bat eu, bă. Să vedem dropul lui. A picat și uitați ce pică. Da bine mă, că ai luat tu tot mă, da bine mă. Piatră fer, păi da frate, ce vrei? Vis urât, hai, uite ce-am luat eu. Eu n-am ce face cu el. Mamă, tu știi cum dau cu ăsta? Că îmi dă încă 5 pagă o medie și dau mai bine. De ce nu ți-ai băinelul bucuriei? Eu. Ia uite-te bă, Gabi. Da mă știu, bă, există și unicorn. Ți-am luat eu inelul bucuriei și nu ți-l mai dau. Ce țăran. Ha, n-am mă, uite ținelul. Și e praf ăla, ce oferă? Nu oferă nimic. 1000 HP 15. Nu mai eu zic de vis urât. Nu oferă, dar e un cofre de pet. Acest video a fost cam scurt, dar cam atât cu acest video. Vom reveni și cu altele. Bă, eu tot mai filmez tu, frate. Eu filmez în continuare.